respectiv s-ar putea ajunge la soluționarea problemei, deoarece întreprinderea Srbiagaz, cel târziu până la sfârșitul acestei săptămâni, va trimite Agenției pentru Energetică o cerere pentru scumpirea gazului. Precum a spus directorul general al întreprinderii Srbiagaz, Dušan Bajatović, scumpirea va depinde de clasa consumatorilor, iar pentru gospodării, gazul va scumpi cu 23%. Totuși, la scumpire nu se va ajunge înainte de luna septembrie, deoarece Agenția pentru Energetică, după ce îi va ajunge cererea oficială a întreprinderii Srbiagaz, în jur de o lună de zile, va analiza și confirma dacă aceasta este o cerere motivată, după care cererea se va înainta Guvernului Serbiei, care va adopta decizia privind scumpirea gazului. Întrucât cererea va fi aprobată, metrul cub de gaz natural pentru gospodării, în loc de 40 dinari, cât este în momentul de față, se va majora la 50 dinari.